și la această masă de aducere aminte. Și știm cu toții că a fost nevoie de ea pentru ca noi cei păcătoși să putem fi împăcați cu Domnul nostru. Ne aducem aminte atunci când stăm la această masă că cineva a trebuit să plătească în locul nostru. Ne aducem aminte că eram păcătoși, eram sortiți pierzării, eram sortiți iadului din pricina faptului că ne-am născut păcătoși și am făcut păcate. Dar Dumnezeu, în bunătatea Lui, a privit cu milă față de noi. A plătit El prețul care nimeni nu putea plăti. Și noi ne aducem aminte de lucrul acesta, ori de câte ori facem masa aceasta. Voi citi versetele bine cunoscute de la 1 Corinteni, capitolul 11, versetul 23 începând. Pentru că am odată să ne aducem aminte de ceea ce Domnul nostru a făcut pentru noi. Căci am primit de la Domnul ce v-am învățat, și anume că Domnul Iisus, în noaptea în care a fost vândut, a luat o pâine. Și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, a frânt-o și a zis: luați, mâncați, acesta este trupul meu care se frânge pentru voi, să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Tot astfel, după cină, a luat paharul și a zis: acest pahar este legământul cel nou în sângele meu, să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori desbeați din el. Pentru că ori de câte ori mâncați din pâinea aceasta și beți din paharul acesta, vestiți moartea Domnului până va veni el. De aceea, oricine mănâncă pâinea aceasta sau bea paharul Domnului în chip nevrednic, va fi vinovat de trupul și sângele Domnului. Fiecare să se cerceteze dar pe sine însuși și așa să mănânce din pâinea aceasta și să bea din paharul acesta. Căci cine mănâncă și bea, își mănâncă și bea osânda lui însuși, dacă nu deosebește trupul Domnului. Din pricina aceasta sunt între voi mulți neputincioși și bolnavi și nu puțin dor. Dacă ne-am judecat singuri, n-am fi judecați, dar când suntem judecați, suntem pedepsiți de Domnul, ca să nu fim osândiți odată cu lumea. Amin. Amin. Iată, frați și surori, din nou ne aducem aminte că Domnul nostru, în seara în care a fost vândut, i-a chemat pe ucenici și a instituit această masă de aducere aminte. A făcut asta ca noi, cei duci, să ne aducem aminte peste diacuri de ceea ce El a plătit, de cât de mult l-a costat pe El răscumpărarea noastră. Starea noastră înainte de a ne împăca cu Domnul, o știm cu toții. Era pierzare. Dar în bunătatea Lui, El a găsit cu cale să facă această jertfă. Să se dea pe sine ca jertfă pentru răscumpărarea noastră. Și mă gândesc cât de repede uităm noi atunci când ni se face un bine. Când ți se face un rău, mai ții minte, îți mai aduce aminte. Dar când ți se face bine, uiți repede. Bă, fratele cu tare sau sora cu tare mi-a făcut un bine. Binele îl luăm de multe ori ca de apucat, ca și când îl merităm, ca și când ni se cuvine. Și Domnul Iisus știa din ce suntem făcuți. Și tocmai de aceea a instituit masa aceasta de aducere aminte, ca copiii Lui, generație după generație, viacuri peste viacuri, să-și aducă aminte de prețul nespus de mare pe care El l-a plătit. Când stăm la masa aceasta, frați și surori, nu facem altceva decât, așa cum spune Pavel în Corinteni 11, vestim moartea Domnului. Vestim faptul că Domnul Iisus a plătit El prețul răscumpărării mele și a dumneavoastră. Când luăm parte la masa aceasta, vestim moartea Domnului nostru. Apoi, Apostolul Pavel spune că ne aducem aminte atunci când facem masa aceasta. Când participăm la masa asta, ne aducem aminte, privim la pâine și ne aducem aminte de trupul Domnului nostru, care a fost biciuit, scuipat, ocărât, bătut, lovit, a suferit groaznic și n-avea nicio vină. Când privim la vin, ne aducem aminte de sângele Lui, care a curs pe lemnul crucii nevinovat și curat, pentru ca să ne spele pe noi de orice păcat.
ci pentru ca în sângele Lui să facă un nou legământ cu noi, păcătoși. Când stăm la masa Domnului, avem un motiv ca să ne cercetăm. Motiv în plus, că de cercetat e bine să ne cercetăm în fiecare zi din viața noastră, nu numai atât. Dar astăzi avem un motiv în plus să ne cercetăm. Și de aceea spune Cuvântul lui Dumnezeu, și așa să mănânce. Fiecare să se cerceteze pe sine însuși, și așa să mănânce din pâinea aceasta. Fiecare să se cerceteze pe sine însuși, și așa să bea din paharul acesta. Ce vrea Pavel să ne spună aici? Că noi avem datoria să ne cercetăm și totodată când descoperim ce descoperim acolo, să o sândim în noi, ceea ce e de o sândim. Să ne pocăim, să rezolvăm problema și să luăm parte la masă. Oamenii astăzi au inventat și posibilitatea de a nu mai lua parte la masă. Adică stau deoparte, mă uit și mă văd mai drept, mai sfânt, mai curat. Că eu nu sunt așa cum sunt alții din adunare, care nici nu se cercetează, frate, și ei ia parte la masă. Parcă știm noi ce fac alții, dacă se cercetează sau nu. Și oamenii aceștia cred că, stând deoparte de masa Domnului, arată o curăție, arată o sfințenie, arată o maturitate. Când, de fapt, arătăm neascultare. Cuvântul spune, așa să mănânce. Ce înseamnă asta? Să mănânce cercetându-se. Când te cercetezi, descoperi anumite lucruri din viața ta. Și atunci, unele trebuie osândite, te pocăiești și mergi înainte. Ce vrea Domnul să ne învețe? Că credinciosul adevărat născut din nou, care are Duhul lui Dumnezeu în el, nu are posibilitatea, sau Dumnezeu nu-i mai dă și posibilitatea, varianta B, de a trăi în neascultare. Ci Dumnezeu te provoacă și mă provoacă pe mine să trăim în ascultare. Și ori de câte ori suntem tentați să nu ascultăm, Cuvântul ne provoacă și spune fiecare să se cerceteze și să mănânce. Ce înseamnă? Că dacă mănânci, spune aici, fără să te cercetezi, o mănânci spre o sândă. Și atunci să nu mănânci spre o sândă, înseamnă să-ți rezolvi problema. E foarte simplu, nu? Rezolvă-ți problema și ia parte la masă. Fii părtășie cu Domnul și cu frații tăi. Asta te provoacă. Fraților, surorilor, trebuie să înțelegem atunci când stăm la masa aceasta că nu suntem niște oameni vrednici, prin vrednicia noastră. Niciun. Faptul că stăm la această masă nu ne face cu nimic mai superior sau mai spiritual decât alții. E o onoare de care avem parte, de care Domnul ne-a făcut parte și pe care noi nu o merităm. Niciun. Și dacă stăm la masă și luăm parte din pâine și luăm parte din vin, nu facem altceva decât recunoaștem că datorită Lui, datorită jertfei Lui, noi stăm în picioare și putem lua parte. E doar mila Lui. Recunoaștem încă o dată că datorită jertfei Lui, noi suntem îndreptățiți astăzi. Că dacă ar fi fost să luăm parte după vrednicia noastră, nu știu dacă vreunul ne-ar fi atins ea. Făceam și noi, cum făceau martorii lui Jehova. Plimbă prin ea, printre ei și fiecare zice, nu sunt vrem. Nu sunt vrem. Și au dreptate. Chiar nu sunt. Și nici noi n-am fi, dacă nu am crede în Domnul Iisus, și în faptul că El a plătit prețul răscumpărării noastre. Dacă eu mă uit la pâine și mă uit la vin și mă uit la mine, ce pot să zic e că nu sunt vrednic. Dar când mă uit prin credință la Domnul Iisus care a plătit prețul răscumpărării mele, când îmi aduc aminte că sângele Lui nevinovat a curs și pentru mine să mă spele pe mine de păcat, da, atunci am dat seama că sunt vrednic, dar nu e vrednicia mea, ci e vrednicia Lui. Asta facem noi când stăm la masă. Recunoaștem vrednicia Domnului nostru. Recunoaștem că El în bunătatea Lui a plătit în locul nostru. Recunoaștem că noi suntem nimic, dar că El este Domnul. Slăvit să fie Domnul. Și facem lucrul acesta, aducându-ne aminte de ceea ce a plătit Domnul nostru.
Și când privim la pâine și o frângem înaintea noastră și când luăm parte din ea, ne aducem aminte cât de mult a suferit Domnul Iisus pentru noi. Cât de mare a fost prețul, frați și surori. Cât de mult a fost suferința Domnului nostru. Și asta pentru că ne iubim pe noi niște păcătoși nepredici. Haideți să facem lucrul acesta. Ne ridicăm în picioare, cerem binecuvântarea Domnului peste pâinea aceasta și apoi o să o frângem cu credință.